un dialog. Deci acele cuvinte ca afară și începem. 1, 2, 3 și... La Timișoara este... La Timișoara este... La Timișoara este... Afară! La Timișoara este... Afară! E mai tare! E mai tare! E mai tare! Afară! E mai tare! Și... Timișorana este... Timișorana este... Timișorana este... Timișorana este... Și că vreau o școală